Pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Avem două proiecte. Proiectul numărul 1 privind aprobarea bugetului local a venitului și cheltuieli al bugetului județul Satu Mare. Punem la vot. La 27? La punctul. 27. Aici aș avea o întrebare. La lista obiectivelor, la punctul 5 sunt trecute camere video mobile. La ce anume se referă? Pentru ce ne trebuie aceste proiecte? Noi avem sistemul de supraveghere cu camere fixe. Organizat încă din 2017. Am constatat că sunt locuri unde, chiar ieri era unul dintre colegii noștri care, pe bună dreptate, era nemulțumit de faptul că sunt acolo depozitate mai multe gunoaie, să zic așa. Este necesar să punem camere mobile, adică să le mutăm din loc în loc. Se pot muta din inspectoratul poliției locale? Da, da, da. Se pot mișca? Nu. Se mișcă, le punem în diferite locații. Da. Azi le punem 10 zile la intersecția nu știu care, mâine le mutăm în... Deci așa, am Demontez crezut că cele de pe stâlp sunt vreți să le puneți mobile. Nu. Să le mutăm din loc în loc. Da. Pentru achiziția lor, nu trebuie proiect de hotărâre de Consiliul Local. În momentul în care aprobăm bugetul, după aia putem face o hotărâre separată și proiectul corespunzător. Dar fiind... Bugetul nu a fost aprobat, nu am avut proiecte care au deja aprobat proiectele tehnice, studiile de fezabilitate și finanțare de ele. Deci trebuie să existe un proiect anterior aprobat deja de dumneavoastră, care puteți cuprinde achiziția în buget. Da, vorbim aici de alt tip de cheltuieli, nu de cheltuieli legate de un astfel de proiect. Noi proiectul ca atare îl avem și se integrează în proiectul corespunzător. Dacă îmi spuneți-vă și mie cu care de dumneavoastră aprobat, nu știu. Dumneavoastră aveți probleme legate de legalitate, nu legate de oportunitate. Deci, legat de legalitate, trebuie să ne asigurăm că programul de investiții cuprinde acele obiective de investiții pentru care sunt asigurate integrate și de finanțare și pentru care au fost aprobate proiectele. Dacă dumneavoastră ziceți că pentru proiectul de camerele există o hotărâre de Consiliul Local care a aprobat acest proiect, noi am notat, dar ar fi bine să o indicăm, pentru că eu așa știu că nu există. Așa. Atât, mulțumesc. Supunem la vot. Eu mai am o întrebare legată tot de buget, dar de data asta nu din punct de vedere legal, ci din alte atribuții. Nu aveți alte atribuții în această ședință decât cea legată de atribuțiunile secretarului general. Sunt și eu la bugetul local al Comunei Căulești, că dețin proprietăți pe baza comunei. Ce tip de proprietăți dețineți? Ce dețineți? Ce dețineți, doamnă? Spuneți-le consilierilor să știe ce interes aveți în cauză. Ia zice, ce proprietăți aveți? Sunt angajatul acestei instituții și am primit o adresă în august 2024 în care domnul primar mi-a comunicat că mai trebuie să primesc 68.800 de lei, restul diferențe salariale care nu mi-au fost achitate de ani de zile. Aș dori să întreb pe domnul primar dacă de data asta în buget este prevăzută suma asta să fie plătită sau nu. Deci, ca să ne înțelegem despre ce este vorba, doamna încearcă să vă inducă în eroare pentru următorul motiv. Doamna secretar Bernard Manuela Era a fost condamnată penal pe perioada desfășurării procesului penal. Dumneaei, potrivit normelor legale, a fost suspendată din funcția de secretar general. După condamnare, am emis o dispoziție de încetare a raporturilor de muncă, da, ca să zic așa, care este în instanță. În instanță, la ora actuală, se judecă această menținerea sau nu a acestei dispoziții și instanța a solicitat, datorită faptului că a solicitat și doamna secretar prin avocați în instanță, că vrea și salariile pe perioada când dumneavoastră ei în mod legal a fost suspendată, instanța a solicitat să spunem cât i s-ar cuveni pe acea perioadă. Deci acolo nu vorbim de o sumă certă, iar pe de altă parte, bugetul, în funcție de situația existentă la un moment dat, poate să fie rectificat. Da? Atunci dați-mi voie să rectific, că mă primar se pare că face confuzie. Este vorba despre o adresă semnată de dânsul, în care scrie foarte clar că în urma dosarului din 2019, unde există o sentință definitivă de la Oradea din 2022,
în care mi-am recâștigat drepturile salariale pentru perioada anterioară, el mai trebuie să-mi plătească diferența asta de sume. Nu este vorba de salarii pe perioada de un an jumate suspendat în care... Deci, doamna secretar, nu transformăm ședința Consiliului Local în... Este vorba de o sumă. Dacă sunteți nedreptățită, aveți posibilitatea să vă îndreptați împotriva mea personală, împotriva instituției sau împotriva Asta autorității. e eventual la diverse. Eu am pus o singură întrebare. Domnul primar are o adresă înscris din august 2024 în care mi-a comunicat că trebuie să-mi plătească 68.796 de lei. Da, o să Și aș dori răspundeți. să știu dacă suma asta este inclusă în buget sau nu, Dumneavoastră că altfel nu încercați se să va induceți în înregistra. eroare. Întrebare, suma asta trebuie să primiți deodată integrat sau pe o perioadă de 3-5 ani? Teoretic ar trebui să fie plătită toată integral, dar domnul primar nu plătește deloc din 2022. Haideți să supunem la vot punctul din proiectul nostru. Proces civil. Proces civil, știți că dau câte cheltuieli de judecat o plătit deja comuna asta din bugetul local, pe orgolii Cine este personale. pentru rectificare de buget din aprobarea bugetului pentru cheltuieli și comunii? Cine este pentru? Să mă arăt? Împotrivă? Abțineri? Împotrivă. Deci suntem împotrivă, nu? Bine, mulțumim. Vă las să... Din 14 Proiect. persoane, din 14 consilieri prezenți, 12 consilieri au Nu e votat vorba de ciola. și 2 consilieri au votat împotrivă. O să-i răspund domnului primar cine nu ne lasă. Vă rog să menționați, doamna La diverse, domnul, la diverse. Eu răspund Domnule, acum știm de noi ce ce nu a făcut votez. dumneavoastră Vă aici, spun aici. acum de ce nu votez. Știm noi ce a făcut Și vă rog să menționați că nu votez pentru că nu-i clar unde se vor cheltui bani. Sunt foarte multe titluri generice acolo și vă cer să nu mai cheltuiți bani, doamna Nu se secretară. poate reveni asupra proiectului. Nu, eu vă cer să nu mai cheltuiți bani pe străzi private, ci să cheltuiți pe alea vechi. Domnul Rus, Da, la diverse. bine. Hai, că putem să afișăm tot lucrul. Privind aprobarea programului anual de achiziții publice pe anul 2025 pentru Comuna Păulești, satul Mare. Aici, dacă permiteți. Da. Primăria Păulești a achiziționat în ultimii ani o serie de utilaje și aici apar lucrări de săpare șanțuri, închiriere utilaje și echipament de construcție, lucrări publice și cooperator. Lucrări de săpare șanțuri. Dacă avem noi utilaje, pentru ce? Sau la ce se referă lucrări de săpare șanțuri? 30.000 și iarăși închiriere utilaje de construcții 35.000. O să vă răspundeți. Mulțumesc. Răspundeți și vă răspundeți. Da. La punctul 21 și la punctul 73 se regăsesc aceleași repere uniforme de poliție, odată cu 20.000, odată cu 10.000. Am verificat și codul, sunt aceleași. Nu știu din ce motiv sunt trecute. Iarăși am achiziționat la sfârșitul anului 2023 steaguri în valoare de 3.900 de euro. Acum iarăși vrem să cumpărăm steaguri de 2.000 de euro. Suntem mâncători de steaguri? Sau de unde, Doamne, atâtea steaguri? Sau ce facem cu atâtea steaguri? Le mănâncă vremea. Nu vă uitați cum arată steagurile de distrug. Tot e srupte, tot e deteriorate. Pe 3.900 de euro, știți câte steaguri se pot face? Bine, Bun. se poate. Câte bucate la steagul? Mulțumesc. Și la 6 sate și cât și pe câte locuri sunt aplicate. Dumneavoastră decideți pe ce stări puteți, spuneți steagul. Aveți ceva? Da, Domnul Văcar. Da, la punctul 35. Dumneavoastră aveți atribuțiune aici în ședință. La punctul 35, lucrări de construcție, biserici, sprijin culte. Suma alocată se va împărți în funcție de solicitările cultelor care se vor face către primărie sau cum se vor împărți acești bani? Da, vom face proiect de hotărâre separat acum. Mulțumesc. Întotdeauna am făcut așa. La servicii, tipărire și livrare voucher de vacanțe, iară sunt două puncte cu aceeași denumire și se regăsesc aici o sumă de 105, odată 75.000, dar și odată 30.000. Acum voucherele sunt numai 800 de lei, deci depășim această sumă cu cel puțin dublu decât e prevederea legală. Raportat la numărul de angajați care sunt. Tipărirea voucherului costă mai mult ca valoarea lui. Nu, că se referă la voucher de vacanță. Sunt de 2 ori trecute, au aceleași cod și nu știu de ce sunt de 2 ori
de 2 ori. Răspund. Alte întrebări? Da, la punctul 43, servicii de producție de televiziune. La ce se referă asta 20.000 de lei? Dacă știți, ce televiziune avem noi sau ce producem sau facem clipuri pe YouTube sau ce? Nu știu la ce se referă. Poate să ne M-ați mai întrebat și pe grup, eu v-am răspuns acolo. Deci sunt unele proiecte care au incluse în cadrul proiectelor, au incluse astfel de servicii. Adică la televiziune apare primăria cu proiectele sau Promovarea proiectului respectiv. la TV? Și la TV, de exemplu. De regulă, aceste cheltuieli sunt incluse în proiect și sunt deductibile din proiect. Deci din bugetul local n-ar trebui să fie deductibile. Vorbim de PAP, care este, să știți și dumneavoastră un lucru, tot, absolut tot, dacă achiziționăm și o agrafă, absolut tot noi achiziționăm pe SEA. Primăria Păulești, Da, tot da, achiziționează apare pe acolo, SEA. da, pe SEA. Deci suntem destul de transparenți ca să folosim o altă exprimare. La punctul 81, extindere rețea pe strada Căprioarei, Șefe de rețea. extindere rețea și extindere rețea canalizare, menajeră, strada Begoniei, strada Căprioarei, DC96 Amput. Deci aici se referă că și între străzile principale, strada Casia se va extinde. Că zice strada Căprioarei, DC96, dar strada Căprioarei nu are treabă cu DC96 Amput și nu știu. De la drumul județean până la strada Casia există acolo un segment care nu are canalizare. Despre acela este vorba. Proiectul a fost aprobat în Consiliul Local anul trecut. Abia acum am ajuns să îl materializăm, având în vedere că această dezvoltare se face din idee, adică în colaborare cu APASE. Pe strada Begoniei, bineînțeles, acolo pe strada Begoniei sunt 4 case, din care 3 sunt locuitele, nu sunt alte imobile pe această stradă.